Instituțiile, agenții economici, cetățenii și proprietarii au obligația să asigure îndepărtarea zăpezii și gheții de pe trotuarele din dreptul clădirilor în care își desfășoară activitatea sau locuiesc. La capitolul dezăpezire s-a reușit cât de puțin, însă agenții economici nu-și fac datoria. N-am făcut față, dar o să fie. Și tot. Ce pot să vă mai spun? Dacă ce să vă mai spun, ce să vă mai spun? În protecția mea, să fie, o să... S-a întâmplat. Păi v-am spus, într-o oră jumătate, acum și mă apuc. Păi dacă o nins așa de mult, să-l dați mai într-o încotro, mai într-o parte. Acolo. Asta din față tot trebuiește luat. Dumneavoastră așa credeți, dar nu e chiar așa de simplu cum dumneavoastră credeți. Noi vă Dumneavoastră îmi întrebăm cu microfonul, dar nu e așa de ușor să faci lucrurile astea. Cetățenii sunt nemulțumiți de dezăpezirea făcută. Unii e aranjat mai frumos, pe unii mai prost, ce să facem? Așa e viața, așa mergem înainte, așa sunt condițiile. Dar dacă mă refer la oraș, cam e greu de mers. În drumuri de o parte și care sunt niște oameni, nu vedere, n-au nică, bolul. Scora nu mai vine, dar în deal scot pe omul așa. Când trebuie să facă drumuri și la oamenii și cum e făcut în deal. Autoritățile locale afirmă că fac tot posibilul să înlăture această problemă. Toți agenții economici și cetățenii este hotărâre de guvern. Noi le-am dat la toți încă din ianuarie 98. Noi le-am dat la toți deținătorii de magazine și agenților economici, le-am dat acest extras, unde scrie, un primul punct, în zone de construcție a clădirilor, de orice destinație și a caselor individuale, proprietarii acestora sunt obligați pe cont propriu. A. Să planteze și să amenajeze terenul repartizat. B. Să mențină în ordine terenul, inclusiv porțiunea adiacent de trotuar, gazon și partea carosabilă a străzii. Înseamnă că fiecare cetățean, fiecare agent economic, până la jumătate de stradă, el este obligat să facă curățenie. La noi nu fac nici trotuarele. Agenții economici sunt obligați prin hotărâre de Consiliul Local să-și curețe zăpada din dreptul magazinelor pe care le dețin. În cazul în care aceștia nu respectă hotărârea Consiliului Local, riscă amenzi contravenționale.